Dragii mei, suntem în postul Crăciunului. Statul român a luat democrația și a călcat-o în picioare. Decizia Curții Constituționale de astăzi reprezintă mai mult decât o controversă juridică. Ea este practic o lovitură de stat oficializată. Statul de drept este în comă indusă. Democrația nu este negociabilă. Puterea poporului este fundamentul statului democratic, pentru că a fi suveran înseamnă să respecti opțiunea celuilalt, să prețuiești votul universal. Votul este simbolul democrației. Democrația noastră este atacată. Vedem în jurul nostru șefi de partide care tremură de frică. Sunt speriați că pierd puterea și privilegiile, că ies la iveală dosarele care îi vor expune. Sistemul corupt din România și-a arătat adevărata față, și anume a făcut pact cu diavolul. Fiți încrezători, fiți curajoși și rămâneți credincioși idealelor noastre comune. Continuați să acționați pentru o Românie condusă de popor și pentru popor sub ocrotirea lui Dumnezeu. Bună seara! În acest moment recomand tuturor românilor să facă plângere penală pentru fraudarea alegerilor din România. PSD-PNL au folosit subvenția de partid alocată din bugetul României, adică banii poporului, pentru a manipula alegerile. Repet, au folosit banul public pentru alți candidați, alții decât cei ai partidului lor, partid care a primit subvenția de la stat. Repet deci, recomand românilor să facă plângere penală pentru fraudarea alegerilor în România, pentru deturnare de fonduri și pentru înșelăciune. Procurorul general mai este cumva pe aici? Domnul procuror Florența mai locuiește în România? Parchetul să cerceteze fraudarea alegerilor de către PSD, PNL, Claus Iohannis și Curtea Constituțională. Vă pot asigura din primele zile de mandat că această haită politică ce sfâșie democrația și drepturile poporului român va fi destructurată. Până când frauda cosmică a anulării alegerilor de anul trecut din luna decembrie nu va fi sancționată penal și istoric, insist, penal și istoric, nu am niciun motiv, niciunul, de a crede că ea nu se va repeta în orice alegeri din țara aceasta. Destinul unei națiuni se clădește prin sacrificii. Știu că mulți, foarte mulți dintre voi mă susțineți. Vă mulțumesc, însă este important să știți. În aceste momente ne aflăm într-o luptă care nu se poate câștiga din spatele ecranelor de telefon sau de televizor. Nu am nevoie de like-uri sau de urmăritori pe Facebook. Am nevoie să știu că suntem toți uniți pentru aceeași cauză, dar uniți în mod real, fizic, palpabil, pentru același ideal. Totul pentru libertate. Totul. Altfel, este inutil să ne susținem doar pe Facebook sau pe alte platforme de social media. Eu pentru poporul meu lupt cu un întreg sistem corupt și lupt cu onoare, cu credință și cu dragoste. Dar e nevoie ca poporul la rândul său să-și dorească și el această luptă, să aibă puterea de a nu se lăsa înfrânt de toate aceste acțiuni îndreptate împotriva drepturilor noastre sacre. Sistemul a declarat război libertății, drepturilor noastre, democrației noastre. Vreau să știți exact adevărul. Ne-au anulat alegerile, dreptul nostru liber constituțional pentru care s-a murit acum 35 de ani. Ce rău mai poți face unui popor decât să iei libertatea de a alege democratic? Sistemul acesta ticăloșit ne-a tot ce avem mai sfânt: libertatea. Să fim singuri și săraci, să fim sclavi în propria țară și să ne culcăm noaptea fără să știm ce drepturi vom mai avea când ne trezim, fără să știm ce viitor previzibil mai avem. Ne-au aruncat în haos, în iadul lor netrebnic. Acesta este sistemul.
este întruchiparea răului absolut. Indiferența nu ne va ajuta. Dacă stăm și ne uităm la telefon sau la televizor, nu vom câștiga nimic. În niciun caz demnitatea și libertatea. Vom fi înfrânți și ei vor face ce vor dori cu noi. Treziți-vă în conștiință acum, până nu va fi prea târziu și ireversibil. Țara este sărăcită, îndatorată și pregătită să se confrunte cu întoarcerea în comunism. Deșteaptă-te, române! Trezește-te în conștiință, acum ori niciodată. Noi suntem poporul. Noi suntem România. Bună seara! În acest moment recomand tuturor românilor să facă plângere penală pentru fraudarea alegerilor din România. Repet deci, recomand românilor să facă plângere penală pentru fraudarea alegerilor în România, pentru deturnare de fonduri și pentru înșelăciune.